Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Salutare! Ne mai odihnim și noi puțin la o socată aici. Foarte, foarte bună. Ne-a rămas din cea făcută de ieri. Ia uitați ce avem noi aici. Pe cine l-avem aici? Pe Brunică. Acesta este Bruno. Ne-am luat prieten aici să stea cu noi la treabă. Da, păi noi ne-am obișnuit cu cățel și de asta. L-am luat de acasă să îl ținem pe aici, pe lângă noi. Astăzi o să vă prezentăm defolierea și cârnirea roșiilor. Dar mai întâi de toate, nu uitați să lăsați acolo un like dacă vă plac materialele noastre. Abonați-vă la canal și activați clopoțelul ca să nu pierdeți materiale noi ce vor fi postate. Este totul gratuit. Înainte să intrăm în solar, știți că avem aici maceratul de burzică și o să-l mestic un pic. Ia miroase. Ia miroase. Uite, deja a făcut... Deja a început să miroasă frumos. A făcut, uite, spuma. Ia, dă mai aproape. Vedem dacă focalizează, da, se vede. Vedem, a făcut, uite, spuma. Și miroase foarte frumos. A primăvară. La primăvară, da. Miroase a pachetele de primăvară. Da. Da, găiți. Aoleu. De așa se face treaba. Păi Mai da, mestecăm un pic, că mai... e în plin proces Păi? de fermentație. Ia să Da? vezi cât de bun o să fie. Am spus oamenilor, dacă vor să folosească pe post de insecticid, îl lasă doar 3 zile, Da, după care poate, îl poate aplica. da, nediluat, așa cum este. Da, da. Ia să-i pun asta așa. Capacul nu îl strâng decât îl pun așa peste asta. Da, de formă. Ia uita pe Brunic. Ce fac, mă, Cunoaște Brunic? el treaba pe aici. E cald, e... Ia uitați, vă place de Brunel? Pe Brunică l-am salvat, era în stadiu cum a fost pufic, acum în primăvară. Da, el și-a După revenit. 7 zile în care n-am mâncat, s-a făcut bine. Cred că e o corcitură de șoricar cu ceva șoricar. Defolierea tomatelor se face pentru că ne dorim o producție ridicată, ne dorim să avem fructe mai mari și nu frunze mari. Totodată, prin această operațiune se îndepărtează frunzele îngălbenite sau îmbătrânite. Aceste frunze nu mai sintetizează cum trebuie substanțele nutritive și mai mult consumă din substanțele nutritive ale plantei. De aceea trebuie îndepărtate. Când trebuie făcută defolierea, aceasta de obicei coincide cu al 3-lea etaj de fructe și se face în momentul când frunzele de jos sunt îmbătrânite sau ating solul, acestea sunt foarte predispuse la mană. Această operațiune se realizează înaintea unui tratament de dezinfectare a rănilor plantei. Puteți aplica un fungicid sau un fungicid din comerț sau vă recomand zeama bordeleză, care este naturală. Dacă aveți flori, vă aș recomanda ceva tot natural. Puneți 1 litru de lapte la 10 litri de apă și cu aceasta, după copilire, după cârnire, după defoliere, puteți stropi plantele. Este la fel de bun ca și fungicidele din comerț. Defolierea se realizează cu o foarfecă de grădină. De reținut este că această operațiune rănește planta și noi ne dorim să rănim planta cât mai puțin. Așa că se va lăsa 1 cm de la baza tulpinei, de plantei, și astfel tăiem frunzele. Deci la 1 cm ar trebui tăiate frunzele
Se consideră că 3 frunze sunt suficiente pentru a hrăni o inflorescență și se vor lăsa astfel 2 frunze sub inflorescență și una deasupra. În felul acesta va hrăni foarte bine acea inflorescență și va produce un rod foarte bogat. Pe măsură ce fructele încep să se coacă, putem elimina și aceste frunze pentru că planta își concentrează toată atenția asupra fructelor să le coacă. Foarte important, înainte de a începe operațiunea de defoliere și de cârnire a roșilor, dacă o faceți cu foarfeș cum facem și noi, va trebui să dezinfectați foarfecele. Noi avem aici o soluție făcută de noi acasă, dezinfectant, și o să vă spunem într-un alt material și cum am făcut această soluție. Roșiuțe, roșiuțe. Va trebui în partea de jos să lăsăm 2 frunze sub legătură, dar la mine aici, vedeți, a format deja roșie mare, așa că voi defolia. Dacă roșiile nu sunt formate măcar la 50% din mărimea lor, lăsați 2 frunze. Brănică, stai cu minte. 5. Și aici rupem vârful. De fapt trebuia 4 etaje să le las, dar dacă am făcut 5 etaje, le voi lăsa 5. Da, care a făcut 5, lăsăm 5, așa că au timp și se fac. Și acesta, ia uitați, s-a cărnit, avea doar acest copil. S-a cărnit singură, ia uitați. Da. Nu mai are vârf. Jos o să mai defoliez un pic. Brunică, dar stai cu minte, tu intri aici sub noi. S-a cărnit la 4 etaje. Da. La 4 legături s-a cărnit. Cam așa arată roșioarele noastre, dragii noștri, la solarul din margine. Da. Și tăiem și vârful. Le voi lăsa 2 frunze sub legătură. Brunică, ce faci? Dă-te-mă de aici. A venit după noi aici. Uite. Asta este un copil de floare. Crește această frunză de la legătură. Care trebuie tăiat întotdeauna. Și are și asta, are 2, chiar 3 frunze. Consumă sevă dacă este lăsat acolo. Și voi tăia vârful. Și acolo are frunză. Da, aici uite, era frunză din floare. Din floare. Trebuie întotdeauna îndepărtat. Pentru că nu Consume, aduce trage da, din seva. nu aduce niciun beneficiu. Da, uite, așa aici roșioarele. Deci lăsăm 2 frunze sub legătură. 2. Așa, cum sunt aici. Asta o să o tai. Da. Iar 2 frunze sub legătura asta și avem 1-2 legături. 3. 3, 4 Și urma și a 5-a, și dar a 5-a și s-a cârnit. da, la 5-a. Da, s-a cârnit singură. La 5-a o voi lăsa așa că Da, se face. e păcat timp. că Da. a făcut 5 legături, deci le las. Dacă găsesc și cu 5 legături, le las. Las, Doar lăsăm că și cu 5, da. le voi tăia vârf. Dacă mai au vârf de creștere. Și ea tot așa, îndepărtată. Nu, asta e frunză. Da. Brunică, ce-ai de ești neastâmpărat?
La noi cresc un pic cam înalte roșiile. Da, pentru că după amiază este umbră. Are și umbră și în această cauză sunt Că un sunt pic mai înalte. pomi pe margine, dar asta este. O mare majoritate s-au cârnit singure. După cum observați, ia uite așa aici. Deci, Da, doar că uite a făcut un copil aici din floare. din floare, da? Da. Îi crește această frunză care trage toată seva Da. florii de aici. Brunică, dă-te că eu mai am de foliat, uite pe aici pe jos și tu, ia uite, ce faci tu aici? Stai tu aici? La umbră. Ia uitați-l unde stă. Hai mă, Bruno, ieși afară, mă. Băi, Tu zici că stai la umbră aici e cald. lasă-ne și până să facem treaba aici. A, uite bă, ce îmblănite sunt astea de frunze. Îmblănite. Uite-le. Le fac eu freză acum, ia să vezi. Cum i-ai făcut tu mie freză? La chelie. Da, așa le fac. Da, să nu le faci pe ele așa cum te-am făcut eu. A, La de chelie, că nu e bine. Le fac eu freza la chelie. Să nu le chelești de tot, că nu mai cresc, nu se mai dezvoltă. Uite, și asta s-a cârnit singura. Da. Și asta are doar vârful ăsta. Și a rămas așa. Da. Floricică mari. Și mare. Da. Ce faceți, domnule, aici? Cel mai putem de cald. Ah. Ia uite pe Brunică. Ieșiți afară. Să mai mergem, să mai stăm și noi la umbră, mă, Brunică. Hai, ieșiți afară, băieți. Ia să desfacem aici. Ia uite, gogomanca. Da. Marea gogomancă. Aici, cât se ia. Da. E aproape cât un. Mare, da. Se vede mâna mea aici? Da. Nu se vede. Mai e dar. Uite, se vede. Aproape cât mână. Da. Dita mai gogomanca. O să ieșim, bă, la umbră, că Brunică gata, nu mai poate. Da, a El muncit mult. A lucrat pe aici tot. Da, a muncit mult el. Nu așa, mă, Brunică, mergem la umbră. Gata. Făcut treabă. Mai ales tu ai făcut treabă, Brunică. Ai făcut toată treaba, Bruni. Fuge. Păi ce să faci și tu? Vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Vă mulțumim. Stați alături de noi, urmează noi materiale. Vă pupăm, o zi bună. La revedere! La revedere!